Watch me go viral. Watch me go viral. Puneți pariu, să închideți, să puneți pariu, da? Ca să vedeți. Da, dar nu scrieți că nu primesc comentarii, da? Puneți pariu dacă eu o să fac cele mai multe kill-uri. La prima nu prea pot pentru că, da, ce să fac. E pistoalele și pe pistoale nu prea sunt bine. Pe lup singuratic mai sunt bine cu pistoale. Dar o să dau după ce facem tot meșul. Partea asta vă rog să nu băgați în seamă pentru că n-am fost atent. Ăsta și adânc ce se mișcă ca popa. Dar joacă și prost. Mă jur. Și ăla din echipa roșie l-a salvat pe ăla și gata, l-a luat, gata. Uite, pun pari. Va fi 2-0. Sau poate nu. Înainte nu prea eram bun la Free Fire. Am nivelul 10. S-a eliminat. Încă o dată vă rog să nu dați comentarii. Resources here. Resources here. Want it, thanks. Zis că spăiam că nu Spider-Man. Head there. First blood.
Mă duc peste ei. Triple kill. Resources here. Și eu o să fac cu Scary sau bus simulator și Free Fire. Toată fumizien să nu mai vadă nimic. Nu mai știu dacă am văzut sniperul, că trebuia să-l iau. Am fost fraier. Help me! First blood. Eu nici nu m-am antrenat și de-aia, că eu prima dată mă antrenez înainte să joc Free Fire. Și este primul meu videoclip. Mi se pare că mai am încă unul, dar nu-l băgați în seamă. L-am făcut, l-am făcut eu, dar nu mai. Nu-l băgați pe ăla, că nu mai am jocul. O să vă arăt altă dată. Sau poate azi. Uite firea capul lui să fie de prost. Băgam și pisiorul în capul lui, că la mine n-a venit. Dar era la câțiva metri de mine. Good job. Resources here. Thanks. First blood. Enemy spot. Help me! Double kill. Am zis că nu e pe aici. Triple kill. Totuși m-am antrenat un pic și o să intru pe loc singuratic și după aia voi mai dau ultima rundă tot asta, da? Dau leave. Și o lupt singuratic nu-mi place duo. Mi-ar place să fie doi împotriva mea sau așa. Știți? Încă o dată vă rog să nu dați comentarii la niciun video. Decât când voi zice eu că puteți să dați comentarii. Decât la astea la dați. Ok. Băi, am dat un cap foc, ce naiba. Brian?
Hai că le iau eu pe Brian acum. Să vedeți ce fentă îi fac. Bă, i-am mai făcut o lună așa, dar era o hartă asemănătoare. Nu mai știu, o crease frate-mi. Cu el am jucat așa. Eu în Trongon am încredere mare. Bă, băga-mea și pișorul în tine. Mă. Eu vreau să nu credeți că nu sunt bun. Dacă vă dau numărul lui frate, nu să-l întrebați. Schema din Bersen. L-am prostit ca să se omoare el. Da, să închei video brusc pentru că mi-a făcut maică mea. Nu știu, dar cred că a tras prin perete. Se nu-mi place. Frate meu are efect de trăgea în perete. Prin perete, adică nu în perete. Așa i-am făcut-o și lui frate meu odată. Pe sniper s-ar putea să fiu un pic bun. Să-l instalezi pe telefon și te bucuri de reducere la brandurile tale preferate. 25% reducere la toată gama de lapte, kefir și Sano Olympus și 30% reducere la toată gama de produse Pepsi Max. Când vii în magazin, asigură-te că sunt active în secțiunea de cupoane și folosești aplicația la casa de marcat. Kaufland Card. Lucrurile bune vin ușor. Mă strecor ca un șobolan. V-am zis eu că sunt mai bun pe sniper. Păi sper să nu fi luat și alte arme, că mă mișc în sec cu sniperul. Ah, băga mea și până a făcut 5 kill-uri.
Sau mai dau încă o dată. Încă un de ăsta. Dar o să-l dau duo. Că pe duo și că e harte noi. Nu știu. Și am auzit pe YouTube, dar nu știu. Nu că mi-e frică că mă ia serios de mine. Dar nu vreau eu să... Deci mi-am luat fentă. Acum nu pot să ies. M-aș face și mai de râs. Ei, dar parcă m-aș fi făcut de râs. Că am ieșit atunci. Da, e mai bine. لا اكدت لك ترى عطاكم نية ترى معموري تقولي لي يلا فعلا انا بكر اجي قلت لي ما عندي وقت قلت لك والله عم L-a omorât. I-am luat pe amândoi. What the fuck? Mai bun că niciodată am fost așa. Pe pistol, jur. Aici m-a luat că am vrut să trolez pe o parte. Bă, ăsta chiar a abuzat, n-am vrut să abuzez și el și-a bătut joc. Hai, domnul ăla sau Zoro, nu mai știu. Hai că acum o să abuzez ca voi. Muhaha. Bă, dar ăsta chiar e prost, el ia toți. Bă, ăsta joacă pe sniper. M-a picat. Da, asta zic. Cum a? Parcă l-o omorâse. Sau am avut eu lag. Deci o să-mi dea pistolul ăla cu o lunetă. Da, că l-a arătat cu galben și când arată așa, da. Bă, dar nu știu m-am blocat, mă, că n-am fost atent. Că nu m-am blocat pe nimic. Eu tot și mi-am de aia. Nu că acum îi trolez. O să încerc să-i trolez. Bă, am încercat. Păi, dar nu știu că M500-ul ăsta, pistolul ăsta, e foarte prost. Hai că ești chiar prost, mă. N-ai cum să te bați cu ăsta, când am mai dat și asta. Păi normal. Lasă-i să câștige, că dau Clash Feud. Mai stau și eu un pic, mamică, și vin. Adică e bunica mea, mă, nu e maica mea. Maica mea
M-a lăsat. De la 7 luni. Și deloc nu s-a mai interesat de mine. M-a aruncat la container și l-a băgat pe taică-mea la pușcărie și m-a luat bunica mea. Dar vă rog să nu ziceți la alții asta. Nice try. Help me. Dar nu vă ajută niciunul. First blood. Bă! Hai Azul, că este turc. Păi da. Dar cum să fie așa pompolă, mă? Și ăla gata, ai luat el pe toți doi. Nu e o revolvere, că îmi pare că nu e bun. Și o să-i trimit asta și la un coleg. Că am filmat-o cu tot. Eu mă simt după ăsta. Ca să fim câte doi în grup. Head there. Head there. Și cine se uită la nociv să dea like. First blood. De cătei. Și poate să dea like și cine îi place cum joc. Double kill. Mamă, mie un pic am plăcut să fiu. Puh. Triple kill. Bă, am zis că ajung ca să-l omor pe ăla. Dar și așa murea, bă, dar prostă-s. Uneori eu nu gândesc. Iau sniperul cu campesc alea sus. Aia. Nu voi de ele. Și asta campează, mă-mi fură. Uite. Help me. First Bă, blood. are... Good job. Bă, nu știu. Head there. Double kill. Bă, nu știu, unii pe Free Fire e proști. Vă zic eu, mă. E bine că am abilitatea asta, că pot să mă teleportez. First blood. Ei, eu sunt un pic cam începător. Nu știu ce să zic. Help me. Double kill. Bă, amândoi în același timp, mă. Bă, deși eu 0 kill-uri.
10 kill-uri. Săracul kill dai. O să mai dau. Data viitoare vom da Battle Royale. Nu. Mai joc lupt singuratic. În duo și în solo. S-ar putea să o întrerup asta imediat pentru că mă va chema bunica mea la masă. Făcut două cu friptură și cu cartofi prăjiți. Bă, dar e un... Na. Bine că l-am văzut. Ca să nu mai fie... L-am cam trolat. Unul eram să-l bat cu 5-0, adică... vin acum! Nu mai pot să filmez și pa.